Salut! Eu sunt Alesia. Suntem pe această lume cu căsuța. Astăzi vom face căsuța mai mare și vom face mai multe, cum să spun, mai multe chestii prin acest episod. Deci mare like și subscribe și hai să începem. Prima dată, ca să putem să începem, trebuie să dăm zi, pentru că nu putem să lucrăm pe noapte, dar mă deranjează cât de cât. Bine zis sau noapte. Așa. Acum, clar este zi. Așa, aici știți căsuța, acum o să facem mai mare. Chiar dacă mie îmi place așa, dar trebuie să facem un pic și mult mai mare. Haideți să luăm cuarțul. Pe jos este cu cuarț, nu? Da, este cu cuarț. Cuarțul acesta era, da. O să trebuiască să sparg acest lemn. Pe jos era cu cuarț, da, era cu cuarț, ok. Și trebuie să sparg și partea de jos. Scrieți în comentarii ce să mai... ce jocuri și sau ce să mai fac. Minecraft, Roblox. Spuneți. Și acum trebuie să sparg și partea aceasta, pentru că o să extind casa. Și da, așa sunt singură și am spus haide să fac extinderea casei. Și haide să fac așa. O să fac cam atât de mare, nu vreau chiar să fie foarte mare. Pentru că o să fac și în alte episoade și o să fac mai multe episoade. Acolo așa o să las, intri, ai așa. Nu vreau să fie aici patul, pentru că o să fac dormitorul ei. Adică o să mai fac un bloc, că parcă n-am făcut nimic. Așa, sper. Arată ok, ce spun eu. Ok, acum o să fac așa, mai pun blocuri, după aia o să fac geamurile. Acolo cred că o să fac aici, unde a fost patul, o să fac o masă. O măsuță simplă, nu o să fac tare mare, nici tare mică. Culoarea asta, pentru că tot este culoarea asta și, aoleu. Și de ce nu? Nu merge de torță. Și revin. Nu mai trebuie să revin pentru că, da. O să vreau să pun nu niște uși, vii așa direct. Adică, ba da, o să pun niște uși pentru că arată un pic ciudat. Locurile astea nu mai am nevoie de ele, o să le arunc. Ăsta vreau să fac covorul și... aoleu. Și da, uși, trebuie să-mi iau, nu ne-am luat uși. Nu e nimic, ne luăm acum. Unde sunt ușile? Aici sunt ușile. O să-mi iau uși ca acolo, ca să nu pară ciudat. Așa. Aici o ușă, pentru că acolo e canapea și nu poți să intri prin canapea. Aici o să fie... camera de dormit. Aici o să fac două paturi. Deci pentru asta o să fac două culori. O să fac așa. Și o să fac două feluri de culori. Culoarea asta, nu roz, culoarea asta și un roșu. Nu știu de ce, da, roșu. E roșu în partea asta și mov în partea asta. Aici o să fie niște cărți. Se pare așa mai... nu deasupra. Așa. Nu știu de ce, dar așa. Și aici sus o să pun un șurcăr care să fie culoarea asta. Și aici o să fac la fel ca să fie și... poți să te
Nu, aici nu o să mai pun nimic. O să pun altceva aici, pentru că arată foarte ciudat. O să pun astea sus așa. Și o să fac la fel și în partea asta, doar cu șurcărul roșu. Eu mă șurcăr roșu. Așa. Arată ok, din ce știu eu. Adică îmi place. Și nu mai știu ce să pun. Ceva decorațiuni, dar nu știu ce decorațiuni. Să mă Dacă toți sunt aici să fac niște geamuri, pentru că ne trebuie geamuri, o să fac, adică fac direct acoperișul. Acoperișul tot din geam, pentru că așa am început, așa o să termin. Asta o să sparg, o să arate ciudat, dar încă nu sunt... Îmi trebuie mai multe videoclipuri ca să arate fain. O să sparg ca să arate fain. Nu acum arată ciudat, foarte ciudat, dar în alte episoade poate o să arate mai fain. Sigur o să arate foarte fain. Trebuie să intru pe ușă, nu mai pot să intru pe acolo sus, prin tavan, pentru că acum am pus tavan. Aici nu știu ce să pun. Mai o masă? Nu. Ceva decorativ. Nu știu ce să pun. Astea sunt blocurile noi, ok. Ce sunt poțiuni? Aici lumânări. Nu cred că vreau lumânări. O să pun chesturi. Nu. Adică o să pun un chest. Adică o să pun 2 chesturi. E și gata. O să pun și aici câteva lumini. O să pun lantern... Nu știu. Da. Ok, arată într-un fel, dar ciudat. Dar arată ok. Cu asta am terminat. Nu mai facem nimic până acum. O lăsăm așa, am făcut-o mai mare. Trebuie să facem... Aoleu, ce scop blocurile astea pe aici. Am nevoie de lemn ca să fac niște picioare de la casă, pentru că doar pe o parte are și nu arată bine. Ok, și lemnul ăsta. Avem nevoie și de fensuri. Fensuri. Unde sunt fensuri? Aici sunt fensurile. Cred că aceste fensuri minunate. Să încep de sus ca să fiu sigură, da. Așa, și în partea asta la altă, de sus până jos. Perfect. Aici cum am făcut? Am pus asta, așa, aici ar trebui să vină lemnul ăsta până aici. Și ar trebui să fie așa și în spate. Haide că facem. Am făcut așa peste tot. Acum trebuie să vin cu fensurile și să pun, aoleu, aici. Uite, îl spargem pentru că n-are ce căuta acolo. Așa, aici o să trebuiască să pun un pic mai multe fensuri pentru că este un pic mai jos, dar nu zice nimeni nimic, cred. Așa, hop, hop. Hop, hop. Trebuie să pun și acolo care arată un pic cam ciudat. Dar nu e nimic care rezolvăm. Și ar trebui să sparg blocurile astea care sunt puse pe jos. Cred că eu le-am pus. Și să încep. Așa. Am făcut așa. Și piscina o fac și... Să mai fac ceva cu piscina. Adică cred că e foarte mică piscina asta. Dar aș putea să fac jacuzzi din ea.
Că tot fac ceva la ea, tot lucrez ceva. O să fac un jacuzzi. Să vedem unde e. Unde e? Cred că e un pic mai jos. Căutăm. Trebuie să fie pe undeva pe aici, nu? Așa. Am găsit. Căutam magma bloc și punem. E fain așa cu bulbuci. Bâr. Am spart și acolo jos, dar nu e nimic, cred. Așa. Punem hop. Ce am făcut aici? Așa, nu, sus. Punem un bloc. Și aici. Și am făcut un jacuzzi. Am lucrat ceva la el, dar nu foarte mult. Și în loc de astea vreau să pun asta. Arată fain. Nu știu ce sunt, dar arată foarte fain. Sunt așa luminoase și mie îmi place să fie așa. Mie îmi place foarte tare lumina. Cred că v-am mai spus. O să pun galben pentru că dacă pun, da, arată ok. Aici pentru povești. Multe. Am spart un pic aici ca să poți să te pui. Frunzele am spart. Așa. Și ce să mai pun? Nu mai știu ce să pun. Deci nu mai știu. Nu. O să fac astea un pic mai mari. O să unesc. Acolo nu pot să unesc. O să fac așa. Și ce să mai fac? O să pun pânze de păianjen. Nu știu de ce, dar pun. Arată fain așa. Așa. Și o să mă duc și o să pun și pe... Aoleu, și aici. O să pun și pe drum. Pentru că aici te duci direct în foc. Oh my god. N-am observat aia. Că dacă ești pe Survivor, te duci direct în foc. Dar... când termin căsuța, adică toate menajerile, o să chem niște prieteni, poate, și o să le arăt fiecare detaliu mic sau mare, pentru că o să fie o casă foarte mare la sfârșit, cred eu, și sper. De-abia aștept, o să le arăt și lor. Și da. Ok. Poate în alte episoade o să fac și o grădină zoologică, ne-a venit în cap să fac. O să fac așa, te duci de la piscină și mergi într-o grădină zoo. O să mai explorăm pe aici ce e lângă casa mea, pe ce... Și poate avem ceva foarte fain. Uite, cum ar veni mina asta, e super faină. What? N-am văzut-o. Ce faină e. Da. Noi mergem la casa noastră, care am crezut că am pierdut-o, dar nu. Și cam atât a fost cu acest episod. Poate să facem și o grădină cu flori. Cam atât a fost cu acest episod. Dați un mare like și subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!